Articolul al 5-lea. Iisus Hristos a coborât în iad, a treia zi a înviat din morți. Iisus a coborât în părțile cele mai de jos ale pământului. Cel ce s-a coborât, acela este care s-a și suit. Simbolul apostolilor mărturisește în același articol de credință coborârea lui Iisus în iad și învierea lui din morți a treia zi, deoarece în Paștele său el a făcut să țâșnească viața din străfundurile morții. Hristos, Fiul tău, care, înălțându-se din adâncul mormântului, și-a revărsat asupra neamului omenesc lumina lină și viețuiește și domnește în vecii vecilor. Amin. Paragraful 1. Hristos a coborât în iad. Afirmațiile frecvente din Noul Testament, după care Iisus a înviat din morți, presupun că înainte de înviere, El a locuit în lăcașul morților. Aceasta este cea dintâi semnificație pe care predicarea apostolilor a dat-o coborârii lui Iisus în iad. Iisus a cunoscut moartea ca toți oamenii și a coborât la ei cu sufletul său în lăcașul morților. Dar El s-a coborât acolo ca mântuitor, proclamând vestea cea bună spiritelor care erau prizoniere. Scriptura numește iad, Sheol sau Hades, lăcașul morților în care s-a coborât Iisus cel mort, fiindcă cei care se află acolo sunt privați de vederea lui Dumnezeu. Într-adevăr, aceasta este, în așteptarea răscumpărătorului, condiția tuturor celor care au murit, răi sau drepți, ceea ce nu înseamnă că soarta lor este identică, după cum arată Iisus în parabola săracului Lazar, care a fost primit în sânul lui Abraham. Tocmai pe aceste suflete sfinte care îl așteptau pe liberatorul lor în sânul lui Abraham, le-a liberat Iisus când s-a coborât în iad. Iisus nu s-a coborât în iad ca să-i scape pe cei osândiți, nici ca să distrugă iadul osândirii, ci ca să-i libereze pe cei drepți care l-au precedat. Vestea cea bună a fost adusă deopotrivă și morților. Coborârea în iad este împlinirea, până la desăvârșire, a vestirii evanghelice a mântuirii. Este ultima fază a misiunii mesianice a lui Iisus, fază condensată în timp, dar nemărginit de vastă în semnificația sa reală de extinderea lucrării răscumpărătoare asupra tuturor oamenilor, din orice timp și orice loc, căci toți cei mântuiți au fost făcuți părtași la răscumpărare. Deci Hristos a coborât în străfundurile morții, pentru ca cei morți să audă glasul Fiului lui Dumnezeu și auzindu-l să învie. Iisus, începătorul vieții, a surpat prin moartea sa pe cel ce are stăpânirea morții, adică pe diavolul, și a izbăvit pe acei pe care frica morții îi ține în robie toată viața. De acum înainte, Hristos cel înviat are cheile morții și ale iadului și numele lui Iisus tot genunchiul se pleacă, al celor cerești și al celor pământești și al celor de desubt. O mare liniște domnește astăzi pe pământ, o mare liniște și o mare singurătate. O mare liniște pentru că regele doarme, pământul s-a cutremurat și s-a liniștit, pentru că Dumnezeu a dormit în trup și s-a dus să-i trezească pe cei care dormeau din veci. El îl va căuta pe Adam, cel dintâi părinte al nostru, oaia cea rătăcită. El vrea să-i cerceteze pe toți aceia care sunt așezați în întuneric și în umbra morții. Se duce să-i scape de suferințe pe Adam, cel aflat în lanțuri, și pe Eva, prizonieră și ea, el care este în același timp Dumnezeul lor și Fiul lor. Eu sunt Dumnezeul tău și pentru tine am devenit Fiul tău. Scoală-te tu, care dormeai, căci nu te-am creat ca să stai aici înlănțuit în iad. Scoală-te din morți, eu sunt viața celor care au murit. Pe scurt, prin expresia Iisus a coborât în iad, simbolul mărturisește că Iisus a murit cu adevărat și că, prin moartea sa pentru noi, El a învins moartea și pe diavol care are stăpânirea morții. Hristos mort s-a coborât cu sufletul unit cu persoana sa divină în lăcașul morților. El a deschis porțile cerului celor drepți care îl precedaseră.